De ce tragi Salut, aici? Salut, te distrezi? S-a tras la secții. Salut, te distrezi? Salut, Pikachu, ce faci? Vorbește, mă. Nu te Ce auzi, să fac, trebuie Vere? De ce ai tras? N-am tras, Vere, eu acum am uitat. Minți! Minți! Veri Dacă filmare te pe GoPro? verific. Pe GoPro, GoPro? că l-am aici în ochi. Nu vreau vere pe GoPro, îmi pare rău, gata, nu mă bate. Păi și ce vii așa Îmi la cer mine? scuze. Ce Cer vrei, scuze, mă? frate, să nu mă bați, te rog frumos, da? Bă, eu te întreb de ce vii așa la mine, că de Băi, ce te ia taci apricep? din gură că te și Bă, iau dă-te acum, de pula timp mea pizda, de mă, aici. tii. De ce mă jignești? Vrei să te și Că bat? așa vreau. Taci, mă. Ce? Ia stai cu spatele la mine, hai. Mă încătușați? Da. 5 secunde îți dau. 5, 4, 3, 2, 1, hop. Vezi că știu să fac și M-au magie, încătușat să ăștia. știi. Bă, ești prost? Ce să am pe mine? N-am nimica pe mine. La primărie, la primărie, la primărie. Ești liber. Și eu cu mai mic, tu pe eu mai Unde puțin. Că te Eu arunc în sunt aer. liber, dar mă luați așa, senin. Și care e problema ta? Păi am eu o problemă așa, mă luați în senin. Dacă n-ai avut nimic la tine, Ce care e zici, problema? Macau? Ce să fac? Apciu!